Noi, în cadrul activității noastre de Partid Inima Moldovei, vizităm fiecare sat, fiecare oraș din Republica Moldova. Și când la adunări vin oamenii se plâng de anumite probleme. Și permanent auzim zeci de oameni care ne spun: noi ne adresăm ani de rândul. Pe noi nimeni nu ne aude, nici autoritatea publică locală, în mare parte care sunt afiliați PAS, nu ne aude nici guvernul, nu ne aude nici președinția. Inima Moldovei, vă rog frumos, interveniți și ajutați-ne. Având în vedere aceste sute de solicitări de la locuitorii din toate localitățile din Republica Moldova, noi ca partid am lansat acum campania Salvăm de PAS. În această campanie la noi specialiștii noștri în domeniu au elaborat demersuri către autoritățile publice locale și centrale de domeniu.